E minunat om, dar o femeie ne-a dat multă, ne-a venit multă dragoste în vremuri greuțe, așa cum sunt și astea. Vorbim, bineînțeles, de Abraham Diana și poezia e minunată dacă ne amăgim unul pe altul, pe care seara asta o să repetăm. Și seara asta, la Biblie, sunt așa, sună cam așa. Puteți să ne ajutați cu snaping dacă sunteți de ea. Versione cambiamo sul supernovo. Minunata la cambiamo, minunata.